Dacă vrei să dai mâna cu mine, trebuie să te speli corespunzător. Și cum mă spăl corespunzător, mă scuzați? Deci, pornești robinetul, pui săpun în mână, freci bine, clătești, te ștergi cu prosopul, oprești robinetul, la revedere. Deci întâi pornesc robinetul. Da. Dar dacă inițial îs murdar, pun virusul pe robinet, mă spăl de virus, când închid robinetul, iau virusul înapoi. Oh, da, mă. Ce se întâmplă aici, mă? Gustere, explică-ne cum te speli pe mână eficient ca să elimini virusul. Deci, deschizi robinetul, pui săpun, freci bine, freci robinetul, clăchești, închizi robinetul, te ștergi cu prosopul și gata. Deci speli și robinetul. Da. Ah! Păi cum altfel, mă? Dar dacă am virusul, îl pun pe robinet. Da, speli și robinetul. Da, dar îl iau înapoi de pe sticla de săpun lichid. Ah! No! Păi atunci, pornești robinetul, pui săpun în palmă, speli robinetul, speli sticla de săpun, speli palmele, oprești robinetul, te ștergi cu un prosop și gata. Așa! Dar totuși, Ce totuși, mă, Dumbo, că ți-oi pușcat două? Mai clar de atâta nu se... da, când ies, pun mâna pe clanță și pe aia am atins-o și la intrare. Deci după ce mă spăl, iau virusul înapoi de pe clanță. Păi stai că e complicat. Păi du-te că eu mă spăl pe geam. Cum te speli pe geam? Că în fiecare seară vine armata și dă cu dezinfectant pe oraș. Și să depune pe geam, mă duc și frec mâinile de geam. Nu așa, fii atent, mă, că-ți explică gușterul. N-o să aud. Deci atunci, deschizi ușa cu un prosop să nu atingi clanța. Pornești robinetul, pui săpun, speli robinetul, speli sticla de săpun, speli palmele, te ștergi cu un prosop. No, m-am spălat pe mână, dați noroc cu mine. Te-ai spălat bine? Da, Bine, bine? cu bistoșință. No, ia zi, cum ai făcut? Deci, am deschis ușa cu un prosop, Așa? n-am atins clanța, Bun. am pornit robinetul, am pus săpun, am spălat robinetul, am spălat sticla de săpun, am spălat mâinile, apoi cu mâinile curate, Așa? am oprit robinetul, m-am șters cu prosopul și acum putem da mâna. Stai! Cu ce prosop te-ai șters? Cu ăla cu care am deschis ușa. Păi tu ai luat virusul înapoi de pe prosop, mă, ești nebun la cap? Nu, că am șters prosopul înainte. Ai șters prosopul. Da, l-am șters cu un alt prosop. Și săpunul? L-am spălat cu un alt săpun. Deci ai șters prosopul cu un prosop și ai spălat săpunul cu un săpun. Da. Și când ai ieșit, ai pus mâna pe clanță. Nu, Cum ai deschis ușa? cu piciorul. Hmm. Ce? Du-te, spală-te pe picioare!